Începe lupta pentru putere în PSD. Viorica Dăncilă a declarat că va candida pentru șefia partidului. Veți candida la șefia Partidului Social-Democrat? Cred că voi candida. Nu, deocamdată sunt foarte preocupată de organizare, de modul în care... Da, dar noi ne pricepem la asta. Adică facem de vreo 30 de ani meseria asta și știm bine care sunt semnalele. Veți fi candidatul la președinția PSD la congres. Da, dar eu sper să mai fie și alți candidați. Socialdemocrații s-au întâlnit astăzi în cadrul Biroului Permanent Național și au dezbătut viitorul partidului. Viorica Dăncilă a creionat și un portret al noului șef PSD. Acesta ar trebui să fie deschis și să ia deciziile împreună cu ceilalți colegi și nu de unul singur. Un viitor președinte al Partidului Social-Democrat trebuie să fie un om pro-european, un om atașat valorilor social-democrate, atașat valorilor europene și transatlantice. Un președinte al Partidului Social-Democrat este un om, trebuie să fie un om care să genereze un val de credibilitate, în primul rând, în rândul colegilor săi. Nu aș vrea să-l judec pe Liviu Dragnea, dar aș vrea să schimb modul de lucru. Deocamdată, niciun alt lider nu și-a exprimat public dorința de a veni în fruntea PSD. Nu veți candida pentru nicio funcție de conducere la nivelul PSD? Dar nu vor fi scoase la concurs, ca să mă exprim ca la multinaționale, decât poziția, așa am înțeles, de președinte, președinte executiv și secretar, cele care sunt interimare, nu cele de vicepreședinte. Aceste funcții? Nu. În fruntea PSD poate să fie oricare dintre cei care își doresc să candideze și să-și asume funcția de președinte. Dacă doamna președintă Viorica Dăncilă va candida la funcția de președinte a Partidului Social-Democrat, cu siguranță organizația de femei pe care o cunoașteți, întotdeauna unită și solidară, cu siguranță va vota pentru doamna Viorica Dăncilă. Președintele Partidului Social-Democrat urmează să fie ales în cadrul congresului care va avea loc în data de 29 iunie.